Salutare și bine m-am găsit la un nou episod. V-aș ruga să apăsați și voi pe butonul de like, de subscribe și pe clopoțel. Și hai să începem. Un artist pe nume Altarja și-a luat bătaie și umblă drogat pe străzi. Să spun la final să vedeți. Nu înțeleg să mă lași! Nu vreau! Nu înțeleg să mă lași! Lasă-mă în pace! Nu voi, nu înțeleg să mă lași! Lasă-mă în pace! Voi, lasă-mă în pace! Poate recunoașteți melodia asta. Am făcut o melodie cu Alberto Grasu. Dacă nu știați, ține și o melodie cu ITK. Chiar nu vine să cred. Și aici umblă drogat pe străzi, dar nu pot să pun videoclipul că îmi dă jos videoclipul meu.